te rog. Du-te la mama. Gata, hai. Adu-i la mama. Ce ți arunc? Ia dă-i altă. Hai că o filmez. Nu e apărut pe YouTube? Dă-i altă, Martu. Uite ăștia. Hai. Hai. Că sunt frumoși. Moci? Da, hai. Mergi încolo. Hai. Hai, Raluca, ce faci? Te împiedici? Te înveți acum să mergi? Ia-te și sare cu ei. Hai, gata, Raluca. Hai, dă-i la mama. Mami, mă doare. Mami, iată. Hai, dă piciorușul. Hai să mergem cu Raluca? copiii tăi. Uite, ia, Raluca. Da?